Hai să-ți arăt cum îți limitezi timpul la aplicații ca să ieși din doom scrolling și să nu te mai hrănești cu dopamină ieftină. Intri în setări, te duci mai jos la timp de utilizare, limitarea aplicații, adăugați o limită, alegi ce ai nevoie, o să aleg socializare și aleg Instagramul. Înainte îl las la o oră și 15 minute. Mai departe mai adaug o limită, socializare, Facebook, înainte și las la 30 de minute. Bun, și să zicem că vreau să șterg o limită acum. Pur și simplu mă duc pe ea, trag în stânga și o șterg. Așa adăugați limite sau le ștergeți. Iar așa apare după ce vă atingeți limita de timp pe zi. Puteți da OK și se închide aplicația, puteți da ignorați limita pentru încă un minut după vă apare din nou, reamintire peste 15 minute sau ignorați limita pe astăzi. Vă recomand OK-ul sau încă un minut.